Începe acum rubrica România la vot. Ne oprim la Botoșani, acolo unde avem un candidat surpriză pentru primăria orașului. Corina Dănuță, o antreprenoare care a făcut recent primii pași în politică, este candidatul care vrea să pună orașul pe harta celor mai performante din punct de vedere economic și să aducă acasă investitorii care până acum par să fi ocolit zona. A lansat deja primele inițiative pentru a veni în sprijinul comunității și spune că până la preluarea frâielor primăriei este doar o chestiune de timp. Cu experiență de 28 de ani în mediul de afaceri, candidata umanistă pornește în cursa pentru primăria Botoșani, fără să se teamă de ceilalți contracandidați. Fără experiență pe scena politică, dar cu încredere că poate schimba în bine comunitatea în care a crescut, omul de afaceri Corina Dănuță a decis să candideze pentru postul de primar al Botoșaniului. Motivul a fost unul singur, dorința de a face și de multe ori obligația de a face față de orașul în care ai trăit, ai crescut ca și firmă, ca și om. Și s-a regăsit în doctrina PP-USL, care are ca valoare centrală omul. Nu promitem drumuri, canalizări care încep și nu se mai termină. Ne interesează omul și calitatea vieții sale, ce începe cu starea sa de sănătate. Corina Dănuță și-a lansat candidatura implicându-se activ în problemele comunității. A demarat campania Din inimă pentru inimi, prin care oferă servicii medicale gratuite persoanelor defavorizate. Primul grup țintă căruia ne vom adresa sunt copii proveniți din familii defavorizate, fără resurse financiare și fără educație sanitară. A doua categorie vor fi persoanele cu risc de boală diabetică, foarte vulnerabili, mai ales în contextul pandemiei. Al treilea grup țintă căruia ne vom adresa va fi o monitorizare a bolnavilor cronici, cardiaci. Pentru a se asigura de succesul campaniei, Corina Dănuță va aduce un medic de renume. Și ca o mare reușită în cadrul acestui proiect, săptămâna trecută am primit confirmarea prezenței benevole săptămânale a unui renumit conferențiar, doctor în științe medicale, cardiolog de notorietate națională, supranumit și Mâna lui Dumnezeu. În cursa pentru primărie, Corina Dănuță va candida împotriva actualului edil, liberalul Cătălin Flutur, care vrea un al patrulea mandat, dar și a viceprimarului în funcție, socialdemocratul Cosmin Andrei. Din partea ALDE își va trece numele pe buletinul de vot președintele filialei, Roxana Țurcanu, iar alegerea Pro-România este Liviu Toma.